concertul, împachetez talentul și vreau să vin acasă. Dar nu mă lasă fanele, nu mă lasă fanele. Mă trag de toate hainele când se sting reflectoarele. Dar ce mă fac cu fanele? Că nu mă lasă fanele. Le văd, mă trec frisoanele. M-ar dezbrăca de toate hainele. Nu-i deloc așa ușor cum pare. Să știi că seară una dintre fane mi-a mușcat buza de supărare. Eu ce să fac? Ele mă ating și nu-ți convine. Doar tu ai voie să pui mâna pe mine. Eu le zic, dar nu mă aude nimeni. E complicat. Se termină concertul, împachetez talentul și vreau să vin acasă. Dar nu mă lasă fanele, nu mă lasă fanele. Mă trag de toate hainele când se sting reflectoarele. Dar ce mă fac cu fanele? Că nu mă lasă fanele. Le văd, mă trec frisoanele. M-ar dezbrăca de toate hainele. Spui că te bruschează, spui că trag de tine și apoi ca un cățel te întorci la ușă la mine. Fă-ți bagajele, te rog frumos să ieși. În seara asta, mă băiete, o să dorm pe fresh. Fetele ca mine nu se lasă păcălite așa ușor. Că fetele ca mine știu vrăjeală, că au și ele fanilor. Așa că ușa mea se închide, poate mă mai vezi la anul. Dacă ți se face dor, subscribe la Laura Giurcanu, bitch. Ți-aș da subscribe, Laura. Dar nu mă lasă fanele, nu mă lasă fanele. Mă trag de toate hainele când se sting reflectoarele. Dar ce mă fac cu